Bună seara! Nu pot să nu observ, Alina, că de când a început serialul ăsta Pariu cu viața ai mai crescut, ai mai înălțat așa. Da, așa este. Tocurile Adică s-au înălțat. s-a schimbat treaba, nu știu, îți merge foarte bine, ceea ce Mulțumesc. nu poate decât să mă Mulțumesc. bucure. Bună seara, Cristina, și tu ai mai crescut, serios, când ne-am întâlnit prima dată, Bună seara. erați așa mai timizi, mai scunzi, dar ați crescut toți, nu? Că și Păi serialul sunt ăsta a aproape crescut. 2 ani. Aproape 2 ani, corect. În 2 ani se întâmplă foarte multe lucruri. Uite, de exemplu, Vlad cântă cu Cristina, un single al lor. Ne povestesc imediat despre ce este vorba. Vedem și clip. Dar în seara asta am înțeles că avem un episod foarte interesant din Pariu cu viața. Despre ce este vorba, mai ales că este inspirat dintr-un fapt real. Așa este. E un episod inspirat dintr-un atentat care s-a petrecut în Norvegia. Și am încercat să aducem câteva elemente din acel eveniment nefericit, din păcate, și să aducem o poveste în serial. Iar O să povestea, vedeți? pentru povestea asta am înțeles că ați filmat și foarte mult, 50 de ore. Peste 50 de ore. Peste 50 de ore și acum, serios, cum era la filmări când știați că voi ce filmați, chiar s-a întâmplat pe bune treaba asta în Norvegia, adică cu o bombă pusă, nu, la un copil, Ne ajută să intrăm în stare. adică cu o bombă pusă la un copil și cu o tragedie care era pe cale să se întâmple. Exact, a fost cea mai dramatică parte, cea cu bomba. Da, este punctul culminant. Așadar, în seara asta de la ora 20 și 30 de minute o să vedeți despre ce este vorba, pentru că este episodul Pariu cu viața inspirat din viața reală, adică dintr-o poveste reală. Ați stat foarte mult acolo la filmări și mai spune ce se mai întâmplă în seara asta, ce mai vedem, Alina? Având în vedere că este o răpire, ca să zic așa, vor fi destul de multe întâmplări, Nefericite. da, și tensionate. Dar nu vă povestim foarte multe, ca să vă lăsăm să vă uitați. Atunci spunem cine a avut cele mai complicate secvențe. Chris a avut cele mai complicate secvențe, poate să zic eu mai multe despre asta. Se poate spune și așa. Da, a fost foarte greu pentru că la un moment dat în poveste, în scenariu, Anca este adusă în fața colegilor ei cu o bombă pe ea și o să vedeți voi ce se întâmplă mai departe. O să vedeți voi în seara asta de la ora 20 și 30 de minute, pentru că nu trebuie să pierdeți acest episod din Pariu cu viața, pentru că Oricum, imaginile sunt marcante. am văzut și eu în promo și serios, e foarte, foarte tare. Acum, întreabă lumea de concerte la Band, că ați fost prin țară, ați umplut toate sălile de spectacole, unde mai aveți și ce urmează? Exact. Următorul concert, mare concert, este cel de Crăciun, de pe 8 decembrie, de la Sala Polivalentă. Adică știți cum e, ați umplut toate sălile prin țară, acum a venit una dintre cele mai mari săli și din țară să umpleți, Sala sperăm să adunăm Polivalentă. și mai mult la Sala Polivalentă pentru concertul Happy la Christmas. Și veți avea multe, multe surprize la Deci acest pe cât? concert. Haideți să recapitulăm. Pe 8 decembrie, 8 decembrie, Sala Polivalentă. S-au pus biletele în vânzare? Sigur Exact. că da. Deci 8 decembrie, Sala Polivalentă, la Band Super Show. Și apoi Exact. prin țară? Și apoi prin țară mai avem încă 3 concerte, pe 14, pe 15 și pe 16 decembrie, la Vaslui, Iași și Botoșani. Adică luați așa Moldova cu asalt. pe din Exact, la astea. mine acasă. Foarte tare, la tine acasă, foarte frumos. Să aveți multă baftă. Spunem despre ce piesă este vorba, că voi doi cântați în această seară, nu? Este o piesă compusă de Ionuț Radu Da. și fratele lui, Marius Radu. Este o baladă. Este o baladă originală, este o piesă în limba română, a prins foarte bine. Avem peste 100.000 de aprecieri pe internet și sperăm să vă placă. E o piesă romantică, e pe stilul nostru. E Adică foarte voi doi frumos. romantici Exact. și voi doi cântați piesa asta, nu? Da. Pentru că am înțeles că Alina mi-a zis, băi Măruță, o să vin și eu cu piesa mea peste ceva timp, pentru că în toată povestea asta cu La Band, cântați 2 câte 2, 3 câte 4, fiecare, nu? Exact. Păi m-ai întrebat dacă am rămas în urmă și ți-am zis că nu. Păi normal, cum să rămâi tu în urmă? Se uită mama la televizor? Da, bineînțeles. Să rămână mama lui Alina.